Uite așa. E ceva, măcuță? Da, Aaaa. lasă așa că văd eu ce-i fac. Al treilea? Da. Să sun pe Telebec să se apuce cu cuțitul, să le asută, da? Unde e, mă? Spune-i, mă. Vezi cum ai 6, uite-o. Ai frumușel, măcuță, hai. Acum e, voi Vino pe partea asta. Nu, ia-o pe asta mică și dă-o pe deasupra mea. Nu, vină tu pe partea asta, nu, vină tu pe partea asta, moacă, tu. Moacă, vină pe partea asta, pe mine. Așa e? Treci după el, după el. Trag-o pe deasupra mea, așa? Și pe aia la și vină în partea asta, moacă. Nu, jos. Așa. Dă-te în partea asta, așa. Așa, gata. Hai că ține asta. De la O ții? Da. Moacă, ai 3. Bravo, mă. Dar fi tu sau și el, mă. Muzeu ce-o fan. Bravo, măcuță. Da, bego. Pa. Strângerea la gură, mă. Lasă așa. Hai mă, ca să-l cădă cu fără. Stai așa un pic să mă spun pe mâini. Să iau și să mă trășesc pe ea. Te pup. Mersi.